PC Garage. Salutare și bine v-am găsit la unboxing-ul mouse-ului Cyborg Mad Catz MMO7, versiunea nouă, culoare glossy black. Întâi vom vedea conținutul cutiei, după care vom auzi și câteva dintre specificațiile produsului. Acesta este mouse-ul nostru, are o sumedenie de butoane, pentru că fiind dedicat MMO-urilor cum ar fi WoW, EVE, Lord of the Rings Online, Star Wars, The Old Republic, Guild Wars și Rift, permite setarea până la 78 de comenzi programabile pentru orice joc, prin intermediul a 13 butoane programabile, plus 3 poziții ale switch-ului MMO, butonul de tip 5D din lateral, permite accesul la 5 comenzi folosind doar degetul mare. Există un plugin dedicat pentru World of Warcraft care permite configurarea directă a butoanelor. Avem un sistem de iluminare de tip RGB care permite selectarea culorii preferate într-o paletă de până la 16 milioane de culori. Avem două butoane Action Lock care permit blocarea butoanelor click stânga și click dreapta pe o anumită comandă, care va fi repetată până în momentul deblocării. Avem per total 13 butoane programabile. Senzorul este laser de tip Twin Eye de generație nouă cu o sensibilitate de până la 6400 dpi, care citește fiecare axă separat pentru o acuratețe maximă. Lungimea este ajustabilă astfel încât mouse-ul poate fi ținut în mână în stil palm sau claw în funcție de preferințe. Avem 3 tipuri de grip pentru degetul mic, incluse în pachetul de accesorii. Unul cu finisaj soft standard, unul cu inserție de cauciuc și unul ergonomic. Avem 3 module pentru podul palmei, de asemenea incluse în pachetul de accesorii, unul cu finisaj soft standard, celălalt cu inserție de cauciuc și unul mai gros cu 4 mm pentru creșterea înălțimii mouse-ului. Mouse-ul beneficiază de software de programare care permite modificarea valorii DPI, definirea de profile pentru fiecare joc și programarea butoanelor. Greutatea este ajustabilă cu ajutorul a 5 module de către 6 grame fiecare, module incluse chiar în mouse în momentul achiziționării. Conectorul este de tip USB, placat cu aur pentru o sensibilitate și un timp de răspuns foarte bun, iar culoarea este un negru lucios. Există și pe roșu lucios și probabil și pe alte culori care vor fi disponibile ulterior. Mouse-ul Cyborg Mad Catz MMO7 Glossy Black poate fi găsit în site-ul PC Garage în linkul din descriere.